Salutare, eu sunt Cătălin de la Vib Imobiliare și o să vă prezint un apartament cu 2 camere lângă piața Drumul Taberei, într-un bloc de tip P, care sunt recunoscute pentru rezistența lor sporită. Haideți cu mine! Scara este curată, facem un pic de cardio. Avem aici 2 fotolii în caz că obosim. Mergem întâi la bucătărie. Are nevoie de ceva renovare, dar este luminoasă și se poate câștiga mai mult spațiu prin dărâmarea acestei debarale, dacă se dorește. Baia este cu geam și cadă. Mergem apoi în camera de zi, spațioasă, cu ieșire la balcon. Avem și plante pentru viitorul cumpărător. Revenim în hol, unde găsim lângă ușa de la intrare un dressing generos și apoi ajungem în dormitor. O oglindă extravagantă care pare de pe vremea domniei lui Carol I. Dacă doriți o vizionare, sunați la numărul afișat.